Și așa este că este să nu apreasă. Noi, istoria noastră, fu multul cu durare și multul pin să fum și m-aș gândim la cala Ignația, ți liga, îți dăteam dit arbinișii calea până poli. M-aș gândim așa că zice, cum zic poeții, calea Via Ignația este cu urmința armâilor. Dimi până atât împărțiți și ne lăsăm morții acolo iubânăm, dar aia acă fum avinați de furnii de trânipsearii, acă de furnii economici și ne lăsăm horli și puțin. Vă zic că acolo ne lăsăm și morții, ne lăsăm și morminții, acă eram transfumanți vera dit horli, dit muntii și pe calea sfățea de murea oamenii și a lăsa, acă fără vătămați de furi, dimi armâile peste tot și a lăsară oasele și osemintele. Și de multe ori și acolo pe muntii nu aveam păsăriți vahi la călivi. Ma pistea o ținură armâile tu suflet în casă. Ma de la altă parte, voi să spun că diții divusii și diții avzii și priu aram de aia, peste tot armâile eu dusere și adrară hor de tot Tirolul, eu și de tot Tirolul, voi zic că acele hor peste tot au păsăriți. Și nu păsăriți cum ți do, păsăriți din naima mușatele, de iudimii naima mușatele, cât să știe că armâile fură și mărzoograf de biseriți, a vrusculii de lucrurile astea, și taiudor, cum zicea Minciu, de temple de biseriți, de iudimii de biseriți, și m-aș zoica aia stați, m-aș numindui m-aș asta vinerea din perivoliții iudimă mușată are, a Iordi, da. Este singură clădirea, ce nu luaseră germanazii. A scăpat. A scăpat. Eram șată, care știe. Și nu voi să zburăm că lucrurile astea este mult mare, când m-ați numinduim să putem isapea câte monumente armaseră de ațelei păsăriți armânești și câte te amărtii arseră și pura preasii, va să zburăm zile și nopți întreți. Când minduiesc la Macedonie, Muloviște, de biserica asta vinere, Svetapetca, de acloții, îmi se pare că utricură monumentul UNESCO, Aiu Clement, din Beala, Ohrida. Nu putem să le aducem amintitoarele a păsăriților ți le arăsară armâile. Și de-apoi tu diasporă, Budapesta, Mișcolț, Viena, multe paramulte, ama te amărti când zburăm te aistitoare materiale alăsate de armâni, le închirdăsire alții. Asta sfeații cu istoria noastră, doar alții fac cu gheava saclo, masa ai puși armânții, poate duc tu ațelei băsăriți, duc ma psărtisirea nu o adară pe limba lor. Și vahi dorul unei mamari, nu este că nu li tirum, zicem, ațele ți fura preasi, arsii, căzul cu tirolul, este altă, ma ațele ți armasile, vahi pe gălelul nostru și durerea, nu este că ele armasile, ghini, că vără scârsească de ale, că sunt tot oameni de piste, ma amărtia este că nu putem și noi să ne facem plăcăria și arigeaia pe limba noastră. Și voi să vă zic că și-au României și amărtia este că nu sunt grăpsini ca ună carte, va Dumnezeu va să pingă pe vără să adună, este mărtirii, și-au României, a curtinda lui de la Unie, țințisute și ai dă, are văsăriți atrate de armâni, tu aproape a toți că se bazile a curtinda lui de Transilvania, Craiova, partea este de sud și București, nu pot zic cât e văsăriți atrate de armâni. Așa și cum ziceam, toarele este lipsește aduse aminte și lipsească consimnate. Mă zic că doar lunai mamari este că tora, acolo iubânăm, în afară de biserica Aiu Constantin și Elena,
di Vitoli, o avem a doamna Hanița de Cloții, eu este biserica armânească așa Cloții momentul Gheava se asfațe pe Slavonul, pe Macedoslavă, ma ari și zile când se adună armânie și poate să dare obsedisarea pe armânești. Ca fi mânică, da. Ma awații și toalantii locuri până de armânie, lucrurile astea nu sfații, mași care scaftă în doi oameni și acolo eu are prefți armâni și toxii al dumidă. Avem prefți armâni și tu Macedonia are în doi tineri, ți față de facultatea awații și este un lucru bun, zic eu, că tot stilizatul la Vasile Barba avea închisit un program ca să aducă studență, știi teologie, să dară prefță și avea zburută cu anatul mitropolit Calinic de awații de Curtea de Argeș, care de Lihia îi ajută tinerii armâni zină să dară teologia aua. Atunci era condiția, atunci când îți toarnă, să dară Gheava si prefții pe armânești. Ma lucrurile sfeații mași pe jumătate și cum știm, ciorii bitisiră teologia oa, fură ajutați, ma când îți turnară, ei n-au vrut îndrupumintul acolo, ei născânța și cum zisele nu putură să se însoară și cu lucrurile, ca că una din condițiile să dar prefții este să se însurat. Și mea, Nica nu s-a însurat și acolo țeții s-a însurat, dar sărtiri pe alte limbile oficiale și lucrurile f-au adrat pe jumătate. Tora, ți vreau eu să spun că știți ca fiun că pista este prota și prota înainte ca sibă instituțională, este un lucru a ca fi unui om. Nu care nu poate să lavdă că eu am pisti mamari de alantul, că tu chiohea inimii a lui, nu știi mași el, nici Dumnezeu câte piste avem ca fiun. Și atunci este un lucru ascuntul a sufletului, a omului. Și eu zic că lucrurile astea le avem seminată toți, tu suflet și cană nu poate zic că eu am pisti mamari, un pe alantul, așa. Am de alantul parte. Zic că este gine să avem lucrurile astea apres tu sufletul nostru și ascuntul. Să știi că m-aș Dumnezeu să avem noi tu suflet. Mai de altă parte, eu zic că de pisti, țânii și pistusina. Ți-vă zic că pistusina încrederea. Adică când îmi adun cu altul armân, să am pisti pe el și cum avea atunci un ghiro pupâinile noștri. Nu lipsea să îngrățească cărți, nu lipsea să adară contractii, zburuși cu un armânul, mutriși în trocli, tisești mâna, ați vă zic că am pisti. Ține tot de credință. Am în credință, tu om la țel că este de snafea mea. Că mea găsească, care e fiul dor. Și eu zic că este când au agârșim noi armâile. Când au agârșim așa să ne mutrim în trocli și să știm că ațel Dumnezeu, care ea că nu l-a obținut biserică pe limba noastră, că e adrăma rigeaia, ațel este știi noi armâile. Și ațel nu va, ma dână simplu tora pistieti, sigura că nu va și ca armâini. El nu va ca oameni prota, sigur, na, că va lansăm limba, va simți, va simți, nu va așa și. Ma ca dână simplu până tora pistieti, va zic că nu va și ca armâini. Și ma ca siminătul sufletul nostru, că nu este de alăptare, noi armâinii nu ne alăptăm că hima bun de alanță. Ma ca nu dea din scântii hări, el nu li dea din. Și atunci, câțes, să adrăm toți putem să ne le ținem. Și unul din hările este ți-am că era pistusinea. Pistusinea că him armâini, că ne leagă ună limbă, că ne leagă ună tradiție, că ne achicăsim fără multe zboară, ne mutrim și ne duchim și ne achicăsim. Și a este vai, ne cheamă chirun și o zic că lipsește să o descărfusim, că ține tot de pistea noastră. Dar poaia, minduiam, doxii al Dumnezeu că fără adratii ne scântii cărță de băseară, că nu scântea rigei. Mai iara, noi când nu bunăm tuieta este, când lichirum ațele ligături anamisa din noi, cărțile este nu ajunseră iuții două sunt armânie și tu comunitățile armânești. Și asta nu este un lucru bun. Domnul doctor Piceava, nu știu m-ați venit, editorul de la Bana Armânească,
Îngrăpsine scânticărță, stridusi în scânticărță, din acuvata adră Biblia pe armânește. Nu este lucru lișor. Da, dali Vasili barba adră a femdilor nostru, daligea tatăla nostru ții, niții, masă șteară, mă cârtiții că nică, mama s-a gândea la toți niții. El atunci avea petricută, țânii. Și este voi zic, lipsește cam mult coordonare, legătura namisa din noi, ca tutea este țisadare, că sunt lucriniți, mai nu sunt uniți, că sunt lucruri care în greacă să ajungă anamisa din noi și scăftăm, sigur, prota, zicem în casă, mă nu avem instituții biserichească. Mai de la altă parte, preții este care avem, care toți știm că sunt la biserici, mai sunt disnafe armânească. Gândesc că și verii au disnafe armânească, nu știu, seres. Poate au și seres. Poți să te duci ca să imputeți ficiorul și au României să adră Constanța, București, în cărun feata. Poți să zic să caftul mea. Stridusi răfciorii și tora de la Societatea Culturală Armenească să aluntă în doi tineri să striducă diznău tuti arăzliții sadară la pătigiunii, la încurunare, la îngrupare. Câțe? Câțe, vă zicesc câțe, că poate să adară și tu limba oficială. Sigur că poate, nu este nicio problemă. Ma minduiți ca sparzi să o adărăm pe limba noastră, e minduiți că este și cam aghinii? Nu știu ți minduiți. Vas nu minduim ma cândos la lucrul ăsta și nu fați multă părea, eu nu știu Sașo tu Scopie, era bito la tărea este Scopie, eu nu știu al Sașo mazi în vâră să-i zică voi să-mi dar, el ieti mi-asti. Este disclisti lucrul ăsta și auați, avem doi prefți și preftul Vangheli, nu ne-am noi la el să-i câftăm. Nu scânti ori că aia, până snec să zburăsc, nu scânti ori aia, ți-sul caftul pe telefon, alte ori vrei și nu știi, iusul cafță, din lucrurile astea vor, cama spuneare, cama, nici să ne minduim ca în greacă și are de suflet la nostru. Noi armânii de daima fum să aluntăm multul de material, de lucruri materiale. Ghini sunt, mă vedeți, lucrurile materiale, azi le avem, mâini nu le avem. Peste un chirou vine alții le încărdăsiră. Ma sufletul nostru nu poate cană să-i pune cu chir pe sufletul nostru. Ațea cană nu poate, m-aș dumițălul. Și te-ați zăcat să avem un gâtat neheamă și de sufletul nostru armânescu și să vrem un gheavasi pe armânești. Sau zâm un arigeie pe armânești. Și mas putem, să vă minduiți voi, ca este doamna Amelia Teața în adună a oații, să ne minduim desi, vrem și mai multul de atât. Mai multul va zică să adrăm mai multe cărți, să le răspândim să ajungă iuții două, tu ca fi casă, și de-apoi cu cărțile ația le poți te duci la un preftoare și prefții sunt descriși la noi și românii. Zic, mas ne aduți un text, așa eu val Ghivusescu și va văcântul pe armânești. Mas câftăm noi. Câftăm noi, aia este lucru? Nu. De-apoi, să ne dăm și mai largul. Mas ne îndrăzăm sufletele, zic eu, putem să ne dăm și mai largul. Mai largul va zic că vrem mai mult să prefță tinerii, vrem să îndrupăm să adrăm țivate ei să adară teologia. Masipă în teologia și cum era marele duhovnic de la mănăstirile Techirghiolți, era șef de arăzgă armânească, Arsenie Papacioc, și zicea tipic, mă la inimă nimic era pe românește. Dimi aradă, mă tu inimă nu crește ceva. Sau de la inimă, și de-apoi să ne dăși mai largul, că tot e în greacă, tot au ceva, au, cum să zic, un simastie, o importanță. Ma și noi să le câftăm este și să vedem ce putem să adrăm. Și de acolo așa ziceam, putem și cam mai mulți tineri prefță, ce poate să ne ajută mai largul. Putem, mai vrem noi, să întârdăsim, sigura că este Moabete cu istoria noastră și greau Moabete și armăile vrură mărațile, vrură. Ma nu pot să întârdăsească
imasa que terceira foi um quiró muito curto, un episcopat armonesc. Ma cum se disfați tora luguria și cumpănăm cu altă ietă, nu știu de si va si mai bună, e va si mai slabă, ma putem teoretic, cu teorii, ca să discuțăm și asta moabet, mas vrem noi. Tora eu nu voi zvățând mult, că văzâși pe acest subiectul avem mult și care zburăm din lucrurile spirituale, vă zic în dreptul că eu am găsit să înghețesc cu cartea ta cu sâmții armâni, mi-ci dusi cât sâmți armâni avem și nica avem și mi-ci dusi țiro la vârtea la antimileț sâmții a noastră armâni, cum i scoaseră din chisă și știm că preepții fură numai așa ți iluminară poporul tipisti, mai iluminară ticati, protuli sculii sadrară pininga biserică, ei fură apostali șticati. Și mulți de armâilea noastră sânță, mastă minduatul României, ți-adră mitropolitul Andrei și Aguna din Transilvania și din România, va zică că este ca acum apostol Andrei, de creștină, diznău, l-a dus pistea ortodoxă diznău. Ma și el, m-a țătit și nu este la locul. Și tradiția isihastă, Nicodimă, Aghioritu, care vine de Taiu Munte, știi mulți care aduseră diznău bana popurilor, bana spirituală, ama de-apoia și ațaia de carte intelectuală. Și numai așa, peste totul Balcani. Din idea din tu ți-mă trăiești pistea și iertare că toți m-am întâlnit și am eu o prota și azi ca unăm, știi, tu talantă ți vală tu simt. Iertare. Tora spese si catea dau sprășcama. Eu zic, snați, sprânzăm, și de-apoi să ne adunăm toți oaspeți, simnă crălini, ca zine și alanță care nu-i furară acei, da, caracota de la Paris, nu-i furară doar la toată să-l dizdusiră. Da. Și zine și alanță ca să putem să zburăm toți de adun. Va neam sprânzăm și după prețul va adunăm iara oații, da? Hai. Mersi, mersi. Avem și noi de la voi. Tu iit Pilchiro, Adriana Tiplăcăsescu, dă-nu scânti frânză la cafiun și să îngărăpsiți desi zburut anamisa de voi, ți minduiți voi pripunerile voastre. Ți este anaghi și ți putem un alantul să ne îndrupăm să ajutăm. Căra doamna Meghea va-i dau cali ca să ne spună, da, ți minduiește însă că așteaptă de la voi. Eu minduiesc așa. Când o să ajungeți acasă, vă adunați și vă adrați un tabel, ți profesor, ți învățători aveți, ca să știm câte cărți vă petrețem, știți, știm amări de școală și de-apoi știi literatură armânească și literatură xeană apridusă pe armâneaște, ca să aibă de educația lor. Vă petreceți și numerul de cilimani, câți aveți tu grădiniță, câți aveți tu prota pentru 4 școală, clasă, ca să vă petrecem cărțile și discurile, de aceea nisle abecedarele și discurile, să le aibă și învățătoarea, să le aibă și aceea nisle. Dar apoi vă ne petreceți zbor, tot așa, masă aveți biserică și masă aveți preftul. Masă nu aveți preftul și vreți să dați preftul, să ne spuneți. Avem una biserică, avem 2 biserici, nu avem preftul și vrem preftul. Ca să știm câte evanghelii să vă petrețem de acei prefți, ce lipsește scântă tu biserică.
va vă petrițem, pe lângă este cărți tibisearică, va vă petrițem când vă vedem câte fumei hiți acolo, scăptați câte cărți de înclinare vă petricem, să aveți în casă cărțile de înclinare pe limba noastră. Câți niți aveți în casă, numai și de școală și cam amăr, să vă petricem tatăl nostru, tifcior, dar să o aibă în casă, să o spună ca fi seară. Și apoi, mai multul decât, ții minduiți voi că lipseaște să mă câftați de la noi. Cu ții altă turlie putem să vă ajutăm. Să ne dați tora pe carte cât puteți. Și apoi alante, vă le petriceți, e pe computer, e pe carte. Da. Vă grăbsiți și tora minduiesc când au de pripunerile voastre, așa cum să zici, doamna Amelia, când vă adunați acasă, zburâți ștuparea voastră, ca mamari, și ideile știți cum e. Le minduiți, de la mai mulți, în mai multe idei, mai multe așa. Torate aței de vârgării, Maxus, nu mai știați. Zăsiră că sunt umapței, nu au ficiuriți. Nu este problemă. Acasă, ei au nipoții, ei au vițină care au nipoți, nu îi adună tu sculii. Tora este și internetului sculii. A estu vas hibă dișclis site-ul a estu, este 2 mei și a estu cu înveața armânești și vă ascultăm și alte site-uri. Eu vă asigă dicționarele armânești, am și lecții. Poți să-i divăsești să nipotului, vai bat savdă. Zoie papazisi va să scutem, adică ieșiră, ațele discuri cu pirmifile armânești. Spuse de Zoica, adunate de la armâni, de pindu. Mușate astea să ajungă la cafe, un sleav, zici, pirmifile eu zici, dai, nu sunt mai ștenie, sunt mai mult de mări. Da, și de asta zic și noi acasă, a dat un lucru și la cuzină. A avut un pirmif armânesc, zic că e armâna mea. Dați-a, va să avem mai multă legătură, mai multă contactul. N-avzăm multul oaret, când o adrați voi vrăiutii, unoară toamne, este mult obțân. Va să ne ținem cam aproape. Iți idei aveți, eu doar zici câte misticată și tu lucrul ăsta cu dascalițe și spuneam cu doamna Amelia, să adrăm și o adunare internațională. Știi ficiuriți cu dascalițele care le aveți, că va si bătrei, că va si băținții ficiori, că va si băzații. Mă vedeți țighinii astea când uinit în văsălii, că și noi avem ideea problemă și voi acolo ce să învițăm armânește. Și când uinit în văsălii altă și vezi că și aței zburăsc cu ea noștri să-ți duc tu mai dunii tu cârții și ved că să zburaști armânește, nu-i geaba. Mi-a chicăsesc cu limba este filiseaște la țiva, pot să mi-a chicăsesc cu oameni. Da. Da. Și aici voi zic, musai va să adrăm aici taberii. De veară și iarna când o să aibă adlie, tora va să dau. Și voi și noi, mulierli, să ne adunăm, să ne spunem, hai de tora, una furnie, una țiva, așa, mai să ne adunăm ca mai mult și să ținem contact, ne iei și ideile și putem să adrăm țiva ca mai mult. Noi minduim așa, când este vacanța, când nu au școală, și învățătorii, și nisli, și datele să ia care lucrează să-și ia atunci concediu, maile țină cu ei, eu, putem să te aducem aua la munte, putem să te aducem aua la Maxen la mare, ma la munte am eu puterea, să le aduc câți vreți voi. Putem să ne am la Moscopoli prota și prota. Și ca fi an, mă sunt Moscopola, ca fi an, nisli zine cu dadi cu mai, tu vacanță și să zburască, să luăm și circhelul, să adrăm ușpiti, să luăm, spem apă de la șopa de afloții, să luăm și vără capră după noi, să avem cuidate. Știți, nu e mai este adectă. Și de-apoi ne cunoștem toți nisli, altă turlii, Vasivă. Știi, profesor, știi niți. Știi noi, ne hârsim și noi pe ea.
Când Findei Crescu nu moare în pădure. Aia este vrem noi. Findei lângă uști, la nemta videm scârsească și a uști scârsească și a ței mischi. Minduizvă la este și vană ținem legătura. Și vă ziceți, zburâți un palant, ați de Gârțicu, ați de Albania. Când vaneam? Ia să întrecem. Vaneam tu august, vaneam tu iulie. Și vană de mântați. Ia, noi zicem că putem atunci. Noi din România, când vreți voi, va zine. Din noi nu-i problemă. Noi n-adnăm. Că vreți tu iulie, va zinem tu iulie. Că vreți tu august, va zinem tu august. De voi așteptăm noi căbare. Aia este, Vasilu, eu zic că mare lucru, dar să ne adnăm aușiți. Da. Tora vânzești pripunerile voastre, vrem să ajungă la noi, masi îngrăpsit, ei m-ați vreți să le zburăm. Eu grai și le îngrăpsim noi, Adriana, mi se așteaptă să scrie. Și... Da, și după aia, tu scurtul chiru așteptăm un profesor, este la Facultatea de Istorie a Oații București. Și năs alăgă tu chirolul din Sony, tu ani din Sony, una jumătate, doi, alăgă pe locurile arnește, mai ultimoscopole iarisia lui. Mă alăgă și tu alante locuri și îngrăpsit o revistă de istorie de Armânie de Balcani. Și are, ți mi-a risi la năs, vă spune și năs, mi-a risi că fitidați, cum ziceți, studenți de-a lui și îi înveață că țări la noi, amărtia este, nu știu, la voi, dar mi gândesc că și la voi, dar la noi cu atât mai multul, nu se studiază țiva de armâni. Armâni bânează, mai nu există, știi? Eu ți doi iuva, cum băgă Nicola Trifon numai. Nu se studiază și la Facultatea de Limbi mult puțin, un studiu mult puțin de armânească și la istorie aici. Și profesorul ăsta mi-a risit că ia studenții de-a lui și îi duți pe școlile armânești să-și lăziți, ia armânie, bânează și așa. Tora, că născând ori uduții isapea, că him tu toațeai, nu him tu toațeai, asta e ideea lui și nica nu știm desi o limbiză, eu nu o limbiză. Mai eu zic că este ghinii, că barem slobzân și că bare mare este disclidare științifică, zicem, de noi armâni. Și l așteptăm zină, zici că va zină, am zis că era ștorat, că fuxeanii mi zis turnăm, va nătinisească. Da, tot voi să află și născând minduieri de la voi, care va să... Știți, nica un lucru voi să vă întreb. Noi, voi știți tora care era Goștul. Și ți-a lăsat Goștul de tinerii care sunt de piste ortodoxă. A lăsat una mare fundație și mulți separați, care sunt tutora tu Ungaria. Și noi vrem, și a este Goștul a lăsat testamentul a bisericii ortodoxe din România, a bisericii ortodoxe din tot Balcanul. Guvernul ULO a spars acel testament și tora noi va ne judicăm ca să le da la biserică este fundație. Eu mă îndoiesc așa. Masa avem în anghi când va ne judicăm. Puteți și voi de acolo scăptați goștul este a ortodoxiei, goștul este a armânamilei. Puteți voi fără carte să o avem la tribunal? La judecată? Da. Нічого нам деталі до цього сказали. Ну, я цікаві проблеми. Я з тієї фундації КГС, Biserica Ortodoxă, nu are nici stvarno la Biserica Ortodoxă. Timile de la Lumina nu
певну проблем с дизайн карти и susținere la celul obiect. Noi vă ascultăm, dar v-am corespondență, vă să zburăm, vă căutăm și vă ziceți, putem, ei nu putem. Mai eu, ca să știți atunci când vă căutăm, tiții vă căutăm. Tora să știți, este problemă, că o avem și este problemă. Și ora, multul, așteptăm de la voi problemele. Ce lipsește să adrăm, știi giapi îți dăm de apoi ca fi un care zicem că vă o adrăm, este ce giapi vă o dăm la congresul de Vâroat. Ghineți-și voi tora cu noi feasim propunerile astea, voi poate aveți și altul ceva de dispunere. Până vă minduiți, eu voi să tinisesc cu domnul Tacu Piceava, editorul de la Bana Armonească, de la Fundația Bana Armonească, că se vine zborul de Aneavra, vă spuneam, de cărți de pisti. Și voi sul Plăcârsescu ne spună că nu s-are scoasă, așa cum vă ziceam, carte de înclinări, catehismul armonescu și toate cărțile Vivliții este duse și a doua parte vă scoată toratul șcurtul Chiro. Voi să ne zvărați că nici-am titutea este, nu se iasă cu vârdă, îi scoate cărțile păradea lui și le da fărpărați. Singurul creștinul Singurul. Și nu-i de alica. Eu lipsește să-i dau a lui 100.000 euro. Păi îi dau, doar îi tăcții câte voi, au alții smerturi. V-am dat un Tu răzbrăsc eu ideea de din sita Aurica moderatoarea zborului, eu zburăscu, te părcăsesc și nu uitați zborul, că ești cu un tănăticou, până ziua, în află, la o zboare de televiziune aseara, voi spun dreptul cu el la multul hare, eu sunt un găsesc care îmi trec cafea în un andamuse și știu pe ce trează omul când îmi întrează un altare andamuse. După mine și mult mușată, de mare praxie, de mare oferie pe noi armânde, cât să ai neșa de gine din partea stângă, măcar mai de din față, de din față, cât să tu rog de soni, de dumneavoastră, 4-5, mă așteptăm aici, andamuse, eu din armânde, a românii sunt români, nu de dumneavoastră, eram la Palatul Regal, la un andamose, eram doi cu Călibană și spectăsează ea legaliști și în afară de noi 4 niși, alții la muncani legaliști, s-a sprai de noi din Dumnezeu cu Călibană. Tora! Am o carte de mare semnăsie, este catehismul, creștin ortodoxu, este bilingvă, este prota carte, lingvă. Că nu sabe. Și au 5 ani, în piticula să-i de Buzău, cărțile până 400, și de doar doamna Medea și doamna Zoe Carabaș, și de atunci când am uleu mândeadele să scot toate cărți, singura carte, și este din mare și mai că nu mai așteaptă carte bucufească, bisercească, bilingvă. Questa ne interpretație și avem. Noi avem limba Gorgia, noi știm Milita Gorgia, dar să nu aprobare, să zic, vugisirea, binecuvântare, dar să dăm biserică. Fără vugisire, nu poți să dă la biserică. Degeaba zburăm. Doar să las în partea asta și altă carte din chinări, la vă dau, am învățat și cum nu știu, dau la care va fi salvație. Toată copiii vă dau și altele. Este înainte mare înainte ca unei milite, să țină tupană, să aibă slujba lucrufească bisericească. Să avem eu asta, în biserica noastră, este mală. Acolo faci pe Crăciun, acolo faci minte, în coronă, și acolo ține comunitatea de vestiment. Nu că n-avem, nici n-avem nătie că va năta, speranță că va năta rugăsirea
bară ca să ne adunăm în biserica asta. Noi vă știți de Simon la largul. Ce vreau să vă spun? Îmi dau lucruri legate de bisericile al noastre din Macedonie. Am zis în seara mă iubite asta, mă iubite să vă spun tora, o avut și cu doamna Meche, au știți câți ani, și doamna Meche a spus că este un om, proprietatea privată este imprescriptibilă, nu se aștează. Doamne, de la 1864 până la 1913, pe Macedonie, provincia Macedonia din Imperiul Otoman, se adrară 160 de biserici și sculii. În 1913, în Macedonia, Grecia lua 51% teritoriul pe glob. Și sistemul 60 lua 81 de sculii și biserici. Cum le luăm? Pe vindare în cumpărare, actul, documentul. Unii din 60, deci, le vindu bisericile a Greciei. Grecia avea înainte de braț și s-a scapă de legăturile cu rușii. Le vindură cu 500 de mii de dolari. Maș lucru că faci un biserică, costă milioane de euro, nu biserică. Grecia, cea de la vinderea cumpărare, de surpare. Cristiare, blocul lor are alte biserici, sculii, blocul și spun. Călirii, coară trăiesc eu, armase acolo. Sau chestia la mea dă și am glonă de biserică. Mai parte, fără surpare. Tu gărții. Crede că în cumpărare era lor. Torante Băsilii, Albania, Serbia, Iugoslavia, pardon, Bulgaria, nu li surpare, că sunt proprietatea a statului român. Ama nu a statului român, mi-a borului Biserica Ortodoxă Română. Cum aș ceva să întrebați? Biserica a noastră de Gopești, care o avea Armânde, comunitatea de Armânde, a fost de Pistimeni, Gopești, Pictură și ce mă larg. Care era nomul și care este istoria nomului. Dar să dă biserică, că alegând cu domnul Santa, să dă biserică și să cheamă cumva și nu a închis. Așa era atunci și asta istoria. Cum era și cum este? Dar să dă biserică. Lipsea să este sub umbrela ale unei patriarhii. Armânghe, Macedonie. Macedonia, Imperiul Amiragian Turcească, spune spune. Nu vrea nici cu Grecia, nici Gărăsă. Și am zis, mai bine cu mucani, cu români, mucani țem noi, cu românii, mai largul, avem amintate. Eu zic că acolo mai mare chiar de deoasă. Bun. Cum zice de biserică? Nu e sub umbrela bisericii de Biserică. Sigur sub umbrela aborului, Biserica Ortodoxă Română. Bun. Dar să dă biserică, în Macedonie, e biserica și, un, comunitatea de epistimeni, de sistem de bituri, de Gopești. Un prea locul de la Bei. Locul nu era, un prea de la Bei, la Turcu. Luarea actul, documentul, că le-am cumpărat, am cumpărat locul ăsta. Tapii, care știu. Ideea la, cu documentul acel, ideea la Bora Vasă. Donai locul. Actul de proprietate, donai. Și atunci, la Borul se dădea proiectul de biserică. Se dea proiectul, am atins să dea altul documentul de donație la Bor. A bisericii, nu te s-o da. Și de poate aveai dreptul să dea dreptul Borul stine, nu stine, pistimeni de biturile, biserică. Bun, acum este biserică, acum comunitatea de pistimeni. De pistimeni de coară asta. Am actele de la țeoasă, la București. Așa era. Și așa este istoria. Se va zic că bisericile de Albania, de Macedonia și Bulgaria, sunt proprietatea a
pestimenilor armeni, că armenii la dragă, la bucrat. Am acte sunt toți. Asta vreau să spun și dați vă să zburească avocatul. Cum poate ca voi de Macedonie, de Turabinșie, să amintați, să aveți dreptul să oferiți pe țințe la voastră. Că sunt proprietatea armenilor, doar a românilor. Asta vreau să spun legat de biserică. Multă bine spune-și. Asta e mult. Multă bine, așa asta. Și va la drăm lucrurile astea, datorită țării. Că deschisești mintea. Deschisești mintea. Кубасар, если то am una remarcă, Cubasar, если armonește, știu că la antibasarец, tu Makedonii viitora, are un problem ecumenic, anamisa de Biserica Ortodoxă Serba și Biserica Ortodoxă de Macedonie. Biserica Ortodoxă de Macedonie nu are, nicăieri nu are rezolvat problemul cu Biserica Ortodoxă Sărbiei. Ea este Biserica Macedona, Ortodoxă Macedona, este aderată cu act politic tu Chirolul Titu. Ama Biserica Sărbească nu precunoaște. Și au mică are mari probleme, anamese de ei se dau în biserici. Și tu din biserici sunt aderate tu Chirolul, și tu competența a bisericii ortodoxe serbă și azi sunt nu proprietatea de Macedonie, dar proprietatea a bisericii sărbă. Și au multe probleme cu aceste relații, că se acolo tu Macedonia de azi, tu Republica Macedonia de azi, are multe monumente, multe biserici vechi de Sărbie. Și ora tutti sunt competenții reală tu Macedonie. Și este problem doar să zvede și Kosova, sunt vechile și najmări biserici, mănăstiri, lucruri sărbești, ortodoxi, și ora cu intrarea a Kosovo tu UNESCO, Sârbia cu chiare aceea este istoria mare a un popol. Știți, mi-a dus mult lagodă, cu aceste lucruri vedeți, vedem de biserici de Bitoli, de Târnava, de Maloviște, de țările Horsti, de Copeș. Lipsește să vedem cum să le luăm noi armânii de țările de acolo, să nu intrăm tu în judecul cu statul, nici cu Nicolantul. Noi, nu știu, nu le știu atâția probleme administrative, mă lipsește Michean cam cu colegi diplomației, să vedem, să aflăm oamenii care pot le da. Asta vreau să spun. În Bulgaria vreau să fac. Că mi-a luat așa zvarna și eu mă intimidez, cum zic, dacă te intimidez. Bisericile astea sunt o proprietate a comunităților de pestimenti. Bun. Am sunt sub puterea borului. Nu statul. Statul îi s-a dat dreptul să vină biserică. Nu sunt ca statul de Macedonie, ca Albineșescu. Sunt a comunităților de pestimenti. Nu sunt a Inițial Macedonie, Inițial Albineșire, Inițial României. A borului sunt, au actele. Și au să avocații să zburească. Veche putință. Să-i băneți. Este un problem ce cunosc. Că stai-te voi. Acum tine nu vrei că nu ne găsești canul ala de Ora te cresesc oficial, se stau de tot și de apoi ca sunt ei, Vă zi cu Santa. Santa e și are
Molto salutete noi Sprota este omul care adună tot armânamea din România și o băgă pe hârtări. Eu Sprota, doar că el a lui și vaccine să laudă, așa este. Întreabă ta. Că nu e așa cum zici. Cum destin e. Ora voi Bună ziua, Iara, bună ziua. Știți că chemau pe o altă sală de avem băiabetic cu frastii din Europa. Tuta este lucru zburând, și să adrăm, cum să adrăm, să crească lucrurile nostru. Știi, ciudii, vedem că știu Anglii, știu Franța, știu Spania, are mileți, că noi zicem că bănează multul ghini, de reche, bănează multul ghini, care splângu. Când au dascali, când au țeac, când au lantă, când au lantă, când au lantă. Și noi le zicem, bre, voi aveți zați din ei de ficiori de școală, sute din ei de ficiori au. Și ungurii de la noi, și catalani, și basci. Noi nu avem 100. 100. Vă zic că lucrul nostru, cât va pinzem, cât va sibă. Și cum zice careva aseară, care poate mai multul din iare? Și este nu ia răbdare. Nu poate cană. Cană nu poate mai multul din iare. Arcă, tu chirolul din Sony, peste 40-50 de ani, s-a lăxit în cheamă lucrurile a miarii ei. Nu m-a dat și ziua cât mult acasă, mai ia mintea, tot acasă are. Acasă duți-și la lucru. Că care are mintea de acasă? Tot ea o are. Lucrurile este că ne cheamă, cum vine chivernisa, și zice, a lasă-vă să mine îngătan de ficiorul și de fata ta. A doua oară la grădiniță, va ține la școală, va să dar, va să... Vedeți că, cum să zic, cafe un, trage câte el. Și cafe crap iubânăm, trage câte el. Noi, numai ta putem străgem câte noi. Nu că nu vrem. Numai ta știum, numai ta putem, agârșim. Tora, vine oara. Și mai înainte de toate vine oara de mierli armânii, zgrească. Mai multul este avzâtă fața voastră. Mai multul este avzâtă. Și toate voi aveți ficiori, fete, nipoți, nipoate. Minați pe narga, câte lucruri armânesc. Are Tora, nu va să iei caroța, calul, avionul, trenul. Tora, mași descripți telefonul și poți să alagi vrei, să te vezi cu care vrei, să zburăști cu care vrei, să dai lucru, văr Iisuseare. Tu te poți da. Așa că mare așteptare avem. Și astăzi nu vă cadă greu. E lucru ușor și mișat. Mai mult îți mușuteața la nu știu lucru. Cât un mușat este, se torni cu aradă, cu limbă, să aduți aminte mușutețile, să le treci și la lampi bârnuri, și să le vezi cum și ei le crescu, le adavgă, și le crescu, să le hârsește, știi, tu aradă armânească, tu limbă armânească. Ația lipsea, știi? Și noi, bărbații, dacă him mapsintul minte, și noi vă simă îndrupămintul. Noi putem, avem brață mai sănătoasă, avem putere, mai nu atât de minte ca voi. Și nu atât de inimă ca voi. Zbănați și să ne vedem toate ale bunele. Amore, Dora! Ce-ți costică îi cheamă? Ce zburăși să tine? Multul și-ați zburăși. Noi mierli, care au trăit protul congres, mierli o atrară. Ce dăsără și țura clona în parte pe scaunele, aveam oaspeți. Voi mierli, multul bunichiți,
acasă, creștinistii, ați-mi vestă bună am. Mie, îți duci la spital să aducă pe lume un nic. Ce-a dar, măre Costică? Azi și creptă și ia, vanghină niclu, vanghină. Ațea moare pe masă și bărbați, pe mărași, oftează. Tora n-a lavdă, câțiți. Voi, noi nu putem să adrăm atât cât puteți voi să adrați. Adrați voi, vagândru, nu și noi. Am șati astea. Mădra, știți? Tora noi adrăm cât o adrăm și așteptăm așa. Hai, Costică, adu bărbații, adu-noi, că vă zinești voi și noi să vă îndrupăm, noi mierle. Vă adrăm câte vă răpită, masculați la lante. Nu, duceți-vă la chivernisi. Când nu vă stă că ce vor mierle este? Ce vor? Vă nu luăm după chivernisa voastră, că noi vă zicem, duceți-vă voi, bărbațile, că e oameni politici. Noi, voi, vă așteptăm și acasă, cu una mâncare bună, cu piperichi, cu târgăsite, cu năpit. Nu vă bată! Voi să vă dau în praxă. Noi și cu voi și fără voi lucrurile vă ladrăm. Vă simt cam atinisiti, nu m-aș îndrupuți, să lucrați și lângă noi, că vă năhivă și anau cama lișor și vă him cama pirifane. Utrea, bărbații, Nitinisescu, n-ajută. Eu, Tora, nu că vă nu laptă pe Costică, ma Costică fu un om care ne ajută. Nu-ți zi bravo! Fu, este, nu fu. Hai, nu știu, Tora, de orice plumb, nu știu ce vrei. Na, Tora, te ducești dinte. Nu erai cu noi, a? Tora, ce stățem? Lipseai și stățem ce de niha. Bravo, Costică, bravo, toți bărbații care vine la oameni. Eu îi mulțumesc la toți. Fără joinii, toți bărbații. Ți-ți ghine? Bine ați, domn profesor. Bine ați venit, domnule profesor. Mulțumesc, media. Eu nu am atâte zboare îmșate cât poate să spună ți-a dară domn profesor Tinoi. N-am destule cuvinte, a chicăsit. Mas nu a chicăsește, mă schicusește. Dacă nu înțelegi? Bun. Tora, eu nu am, vă spun, nu am atât praxi, nu am atât inteligență, eu sunt una avocată, nu am atât școală. Nu pot să spun Mamultul va să spună el. Ți lucrează din noi câteva și cât poate și cât ne ajută Mamultul de armânii astea din noi. Și astea de sufletul nostru și apropiați-l voi și să-l aduceți aminte și să-l zburâți și să-l ghivăsiți. Tu ți-a scriată, vă petrițem și l avem tu mare din ei. Ghine viniși, domn profesor. Mă bucur că sunt în mijlocul dumneavoastră și mulțumesc pentru invitație. A fost pe repede înainte venirea mea azi aici, pentru că am fost plecat în o săptămână în Polonia la o conferință despre aromâni, vlach și tot ce înseamnă comunitatea aceasta din Balcani până în Polonia. Și astăzi am fost invitat la dumneavoastră și am rugat organizatorii dacă îmi permit să readuc în discuție o problemă care am mai ridicat-o și la Viena, și la Constanța, și la București. Cei care mă cunoașteți, vă amintiți că v-am întrebat ce facem la Moscopole. Da. Domnul profesor care a găsit chinii care nu vași sturnă din Polonia, în Hristusește că prima mała, vine cu harau. În Polonia era la un simpozion tot de armâni zbură și adicându-ne că născu, a avut un mirachi și s-a aplicat că este mirachi mai mult în Moscopole și ne întreabă și noi și se întreabă și noi să-ți adrăm cu Moscopole. Știu că există mai multe curente în mijlocul dumneavoastră, este dreptul dumneavoastră să aveți propria opinie, vă respect,
indiferent unde, că la urmă românii sunt unul, fie că sunt aici, fie că sunt în Grecia, fie că sunt pe la Viena, ce-o mai rămas și așa mai departe. Dar ce este important, nu uitați un lucru. Dacă ceva vă reprezintă din istoria propria dumneavoastră, este orașul Moscopoles. Da, s noastră și mai este că masă avem ceva care ne spune că duneau aporția și armâni și identitatea noastră. Este altfel că să vă Moscopole care ne aduce aminte de istoria și de toată civilizația noastră. Cred, ca istoric, care totuși mă ocup de la etnogeneza românilor până în zilele noastre, de istoria românilor, dar și a celor din Balcani și până în Europa Centrală, am analizat de multe ori care sunt elementele care definesc identitatea unui grup etnic, unei națiuni, unui popor, spuneți cum vreți dumneavoastră. Istoria, în primul rând. Istoria, apoi limba și apoi, până la urmă, trebuie să înțelegem fiecare ce suntem. Încă o dată, cred că a 4-a oară m-am făcut în mijlocul dumneavoastră, fac un apel. Nu uitați de Moscopole. Da, este cu lumea este de istorie și de sud-est european și de Europa, ama când este zborul de armâni, este zis de Moscopole, că ți-s nu agărșim că istoria este după minduita năstre care spune zărțingli și identitatea unui popor, dar apoi limba și are și alte elemente le are tu studiu care spun identitatea unui popor, ma noi nu agărșim Moscopole. Anul trecut am încercat să adun câțiva lideri dumneavoastră, nu voi nominaliza, întrebându-i dacă putem împreună să facem un proiect, să salvăm măcar o biserică aflată în mare pericol. Știți că la Moscopole mai sunt câteva biserici. Cea în stare mai bună este Sfântul Nicolae, unde Popa Toma ține slujba. Într-o stare foarte mare de degradare este Sfântul Mihail și Gabriel, care se dărâmă, sunt inclusiv stâlpi de lemn puși ca să țină zidurile, dacă ați observat, care sunt pe acolo. Biserica Sfânta Maria, în care umezeala care urcă din pământ pe zid, distruge pictura și în fiecare zi cad palme întregi de zidărie și de încuială cu pictura aia frumoasă. După aceea avem Sfântul Ilie, care știți în ce stare de degradare se află, mai e mănăstirea de sus din deal. Deci sunt 5 biserici acolo care mai pot fi salvate. Dar nu doar zidurile contează, contează și picturile. Pentru că acolo, la Moscopolis, în secolul XVIII, a fost o adevărată școală de pictură care și-a trimis specialiștii pictorii până la Buda, Mișcol, Viena și în Transilvania, la Blaj. Nu știu dacă știați, Biserica Metropolitană de la Blaj are pictori români. Și multe, dar asta este cea mai reprezentativă pentru secolul XVIII, deci ar trebui să vă mândriți cu asta. Dar trebuie să salvați ce a mai rămas. Am propus acum un an de zile să facem cumva, că fără supărare, majoritatea armânilor sunt oameni cu avere și nu cred că 500 de euro sau 1000 de euro ar fi o problemă pentru ei. Puneți mână de la mână și salvați ce se poate salva. Dacă reușiți să salvați măcar ceea ce este acum, le puteți transmite și urmașilor ceva care să le arate măreția armânilor de acum 200 de ani. Ceva care să-i lege în jurul ideii, sau în jurul identității, pardon, de armâni. De asta aveți nevoie să faceți ceva. Dar, cum spunea mai înainte doamna, și chiar și domnul mai înainte spunea, dar voilà, românul trage pentru el, nu și pentru ceilalți. Nu e bine. Nu dumneavoastră, colegul, domnul a spus mai înainte, cer scuze. Da. Deci, românul trebuie să tragă și pentru comunitate. Dacă tot vreți să vă păstrați identitatea, ceea ce trebuie să vă păstrați, trebuie să vă păstrați și limba și tot ceea ce vă definește. Nu vă uitați istorie. Nu vă costă mai mult de 10.000 de euro ca să salvați Biserica Sfântă Mărie, care își pierde în fiecare zi cel puțin 10 cm, deci o palmă de pictură pe zi. Peste 5 ani o să aveți ziduri albe, la fel ca Sfântul Ilie. Da, biserica este impresionantă, zidurile sunt frumoase, dar fără pictură, ce mesaj mai transmite? Singura biserică care este întreținută cât de cât la Moscopolis este Sfântul Nicolae, unde se ține slujbă. În rest, toate sunt în paragină. Desigur, toată lumea așteaptă fonduri europene. Am observat un lucru, când am discutat și la Moscopole cu cei din Albania, când am discutat și cu românii de aici din România despre ideea redactării
scrierii unui proiect pentru Moscopole, lucesc ochii, de obicei. Pentru că ăsta e adevărul, în toată Europa de Est, inclusiv în Balcan, când cineva aude de cuvântul proiect, se gândește doar cum se pot spăla bani. Trebuie să schimbăm paradigma. Trebuie să înțelegem că atunci când scriem un proiect, trebuie să ne gândim să ajungem la un scop clar, bine definit. Și scopul unui proiect legat de Moscopole trebuie să fie în primul rând salvarea acelui patrimoniu. Și sper ca până la urmă să găsesc parteneri care să fie direct interesați în salvarea patrimoniului în primul rând. Asta e foarte important. Acolo la Moscopole ați putea să faceți foarte bine un muzeu care să reprezinte pe toți românii și vlahii din Balcani, și din Macedonia, și din Grecia. Mă îndoiesc că în Grecia va fi posibil să faceți ceva transbalcanii, pe când în Albania ați reușit să faceți. Gândiți-vă, dacă ați face un muzeu acolo, ar veni turiști, lumea ar afla mai mult de dumneavoastră. Mi-am rămas uimit când am fost acum 2 ani acolo, am văzut turiști din Olanda, au venit special din Grecia pentru o zi sau două până la Moscopolis. Că au găsit pe internet date despre Moscopoli, vreau să vadă ce a mai rămas. Și doar atât. E mare păcat. Și sper ca până la urmă să se trezească acei dintre dumneavoastră care chiar vor să facă ceva pentru salvarea Moscopolelui. Din păcate n-am apucat să pozitive. Sigur știți cu toții ce este acolo. Mulți ați fost acum, când a fost în 2010 sau când a fost o mare manifestare. Ați fost mulți acolo și sigur știți cum arată. Ei, din 2010 arată și mai rău. Eu am fost acum 2 ani, acum în Polonia am văzut niște poze din vara acestui an, deja se degradează și mai tare. Cu fiecare an care trece, se pierde. Nu știu dacă țineți minte, aproape de locul unde a fost noua Academie, la vreo câțiva zeci de metri, era Biserica Sfântul Dumitru. Este o cruce și 2-3 bolovani. Vreți ca din celelalte biserici să rămână doar cei 2-3 bolovani? Eu sper că nu. Eu sper că cu toții doriți să rămână măcar ce s-a păstrat până astăzi pentru urmașii dumneavoastră. Sper și fac un apel, nu cu mine, singur dumneavoastră. Eu dacă pot să vă ajut. Dar dumneavoastră mobilizați-vă, creați proiecte, puneți mâinile la mână, vorba aceea, 1 leu pentru Ateneu, 1 euro pentru Moscopolis. Sunteți suficienți români cu avere care puteți pune 1 euro fiecare și salvați Moscopolis. Este istoria dumneavoastră, este identitatea dumneavoastră acolo. Știu că aveți orgolii regionale. Unii sunt din Samarina, alții sunt din altă parte de lume și din Bitoa și zici că, domnule, la mine e mai interesant. Pe tot locul e frumos. Pe tot locul sunt biserici frumoase, în toate zonele în care sunt armâni, sunt peisaje frumoase, sunt case frumoase, dar trebuie să recunoaștem că în istorie cel mai important loc al românilor a fost, este și trebuie să rămână Moscopolis. E datoria dumneavoastră. Eu sunt doar un mesager. Sunt un istoric care constat, analizez și unor plâng. Bine, nu în sensul cu lacrimi, dar îmi plânge sufletul când văd că nu vă mobilizați să vă salvați propriul dumneavoastră patrimoniu. Acolo, în Polonia, la conferința de săptămâna trecută, au fost cercetători din Polonia, din România, din Serbia, în fine, care am discutat diverse chestiuni, inclusiv de patrimoniu. Și am văzut că sunt mai interesați polonezii de patrimoniu a românilor, inclusiv material sau imaterial, decât a românii însuși. Sper că ceea ce spun astăzi să nu vă supere în atât de mult încât să vă simțiți jigniți, dar să vă supere suficient de mult încât să vă mobilizați și la anul, când sper că mă veți invita din nou la o manifestare, să-mi spuneți, domn profesor, ia uitați ce am făcut la Moscopolis. Sper să ajung la momentul ăla încât să zic bravo, a românii nu și-au uitat strămoșii. Sper să fie așa. Vă mulțumesc. Vreau să vă răspund și eu. Cu toată modestia noastră, vă mulțumim foarte mult de această nobilă preocupare și vă spun că, așa, modeste cum suntem noi, femeile armâne, pentru asta ne-am adunat astăzi aici și cap de listă a problemelor noastre este Moscopoli. Am spus că ce putem să facem? Fiecare să veniți cu propunere. Ce putem să facem să ne unim forțele
să ne aducem toți evergheții înapoi care au plecat în Europa, să ne aducem toate personalitățile care le-am dat zestre în Europa și să se vadă că Moscopole le-a născut, ca români sunt. Și îmi iau un angajament. Eu voi fi primul sponsor și nota bene, 10.000, 20.000 de dolari. Eu personal garantez că vor veni nu de la oamenii noștri, ci de la bancherii, politicienii pe care noi i-am sprijinit, pe care noi i-am promovat și ne bucurăm de destulă autoritate dacă spun: domnilor, am nevoie pentru proiectul Moscopole de atâția bani. Fiți siguri că îi vom primi și, cum le-am spus oamenilor aici, chiar dacă va fi nevoie să ne ducem, noi propuneam modest cum suntem, am zis: haideți să începem noi. Avem un cont într-o bancă din România, unde o să se scoată banii pe semnăturile celor din Albania de dincolo și să nu ne trimiteți bani în cont, ci vom afișa. Mergem cu arhitecți, mergem cu, cum se cheamă? Cu constructori, vedem despre ce e nevoie și spunem așa: avem nevoie de 2 saci de ciment. Cine cumpără? Cine aduce 2 saci de ciment? Aduce cu tare 2 saci de ciment și imediat din bancă se virează banii pentru cumpărare. Dar eu am adus 2 saci de ciment. Până aici am ajuns cu propunerea să intrăm în mase, cu dorința fiecăruia să aducă ceva acolo de la el. Dar dacă ne unim forțele, dacă spuneți dumneavoastră că ați pornit acest proiect, noi suntem parteneri de mare încredere. Vă adresați mie și vă spunem, ne spuneți cum putem să vă ajutăm, pentru că nu azi, nu mâine, am vrea ca anul trecut să fi ridicat Moscopole. Pentru noi Moscopole este numărul 1. Așa cum spuneți și dumneavoastră. Mă bucur să aud ce spune doamna avocat. Nu vă supărați, domnilor, dacă constat că, la fel ca și la mine în Maramureș și la români, muielele sunt mai hiretice. Adică mai hotărâte. O să mă înjure domnii, sunt sigur, dar sper să nu supere pe mine. Până acum s-au lăudat că noi suntem mai așa și ei săraci ne sprijină. Păi, totdeauna, știți, în orice familie, noi ne lăudăm că suntem gâtul, dar capul, de fapt, știi toată lumea cine este într-o familie, nu? Doamnele! Sper ca să vă mobilizați. Eu pot să vă ajut cu argumentarea istorică. Dacă aveți nevoie, îmi spuneți câte pagini doriți, în ce limbă, română sau engleză, acum albaneză, nu știu. Dar găsim traducător dacă e cazul. Și vă stau la dispoziție cu tot ceea ce știu. Din ce m-am informat eu până acum, nu vom putea face nimic fără concursul autorităților albaneze. Deci asta este clar că trebuie asociațiile dumneavoastră din Albania să preia conducerea administrativă acolo și să înceapă demersurile administrative. În primul și în primul rând, trebuie ajuns la faza în care se face un studiu de fezabilitate, apoi un proiect care să fie supus aprobării, întâi la Inspectoratul Local pe Cultură din județul la Corce, sau cum se cheamă, și apoi demers la Tirana. Cel puțin la Corce, pot să vă spun din propria experiență, avem relații necesare, dacă nu s-o fi schimbat de 2 ani de zile, cel care este lider la șef de cultură acolo, strămoș bunica sa a fost din Moscopole. Și din ce am zis de la el, e dispus să pună suflet. Și semnătura care trebuie. Și mai sus se poate rezolva. Iar cu ierarhii bisericești se poate rezolva. Deci se poate pas cu pas, dar este foarte important să existe comunicare și colegi, românii din Albania să preia efectiv administrativ chestiunea, pentru că ei cunosc legislația. Se pot obține ulterior, deci într-o primă etapă, cred că ar trebui să contribuiți dumneavoastră să se vadă că doriți să faceți ceva, să se facă un nucleu, un fel de muzeu mai mic pentru început și măcar Biserica Sfânta Marie să fie salvată. Și ulterior sunt șanse foarte mari de a obține și bani europeni. Nu știu dacă ați observat, de când s-a declarat de către Uniunea Europeană că Albania
are potențial să fie țară candidată, încă nu e țară candidată, are la potențial pentru aderare, încep să vină fonduri din Uniunea Europeană și pentru Albania. Și vor veni și pe patrimoniu. Deci există posibilități, totul e să fie dorință. Și văd că cel puțin la o parte din dumneavoastră este această dorință. Și sper atunci să ne întâlnim la anul la Moscopole, cu un târnăcop, cu un hârleț, cu un sac de ciment în spate sau ce trebuie și să ne apucăm de treabă. Bine, glumesc, o să fie echipă de constructori angajată, dar în sensul ca să punem cu toții umărul să se facă ceva la Moscopole. Și femeile o să facă plăcinte la cinste. Sunt plăcinte bune, știu, am mâncat și știu că sunt foarte bune. Vă mulțumesc! Noi vă mulțumim, domn profesor, ne-ați onorat cu prezența dumneavoastră și vrem să ținem legătura. Domnul profesor, nu plecați. Am spus că este nevoie să intervină autoritățile albaneze. Foarte frumos. Cu albanezii împreună, că nu sunt șanse altfel. E obligatoriu Foarte albanezii. bine. Dar bisericile nu sunt ale autorităților Sunt ale bisericii. albaneze. Sunt ale bisericii. Nu, sunt ale statului, m-am interesat. Nu, m-am interesat. Sunt ale statului. Biserica le administrează. Deci, în timpul regimului comunist, statul a confiscat toate clădirile bisericii. Și după 91 sau 92, când a murit Fogea sau cum îl chema lor, s-a dat o lege prin care bisericile au rămas în proprietatea statului, dar spre folosința bisericii. Chiar dacă mitropolitul din Gorce ar comenta dacă se obține autorizația de construcție și ce mai trebuie de la Ministerul Culturii din Tirana, mitropolitul trebuie să tacă. Deci nu vă luați pe ce spune preotul de acolo. În Albania, statul are întâietate asupra bisericilor de acolo. Ei sunt proprietari. Au fost confiscate acum 50 de ani sau cât. M-am interesat la autorități când am fost în Moscopole. Deci vă spun ce mi-au spus autorități. Am spus mai înainte. Actele bisericilor din Macedonia, Albania, Republica Macedonia, Bulgaria, sunt la bord, domn profesor. Așa știu eu. De unde știu și de la Patriarhie. Așa mi s-a spus mie. Nu. Aici e o altă problemă. În primul rând, bisericile din Moscopole n-au fost construite, nici măcar reparate cu ajutorul statului român. Deci Biserica Ortodoxă Română n-are absolut niciun cuvânt de spus acolo. Eu știu altfel, domn profesor. Și știu că acolo Deci, la cel din Macedonia, Vitoria sau altele, da. Acolo, da, este adevărat. Dar numai acolo. Pe când la Moscopole, alea sunt biserici făcute de către comunitatea română acum 200 ceva de ani, care au... Și să ascultăm acolo Fondaționul Moscopole. E Fondaționul Nau Academie Moscopole. Și să deschidem un cont bancar și să chemăm toți armănii cu un comision banca mic, mă vreți să vicem, nu gol de arminești, de armini, de constituții, de arminișii, mă știi voi. Și tasibă m-a împistusit aici comision, de aici fondațion, și să adunăm brați, mine zic să vedem contul, mă nesi contul într-o oră, de un an jumătate, de 2 ani, noi, tu aici chirog, pentru să întreagă prație, noi le-avem dus bucările la regiunea de Curceau, acolo la secțiunea de cultură de Curceau și de acolo la Ministerul de Cultură de Arminișii, la primul ministru, avem oameni acolo, la totul gratul și să luăm locul, vreau să lipsește locul, ca să zicem Academia Nouă a noastră. Bisericile sunt, cu statul, și așa cum zice, și la biserică, și la Cratcu, este patrimon cultural de Cratcu și are turmână și Cratcu și biserică. Acele, mă amintesc prota de Academia. Și noi să ajutăm, toți, are Cratcu, are și biserica ține viață. Ajutăm și noi. Mă adunăm brați, prinde și prate, și tragă înapoi cu firma a celor doi. Și a Cratului și a biserică. O aflăm acelor. De mine are o mare simasie să școlăm Academia Moscovei. Acolo eu băgăm și museul. Acolo la țara Academiei sibă museul, sibă o sală, eu sabă, dau 100-300 de locuri, eu să facă conferințe, zilă multe soi de conferințe poate să facă. Acolo să avem o clasă cu poate învățăm viara cele mai limba românește. Pe fronton vă să scriem zboarele al Teodorului. La fel, că ne ținem toate. Și aici putem să vedem. Fiți de acord, doamna Mega? Fiți de acord
cu turnarea de Arbinișii, să adunăm toate soțatele și îndrăzem Fondaționul Moscopolia? Spălădăm fundația Moscopoli și cum vrem să închizim. Dar noi vrem să facem lucru, domnule, oații, să închizim. Numai și cu zborul nostru, zis de oații, până n-ați semnați eu, voi, ațea și ațea și ațea. Ok. Că știi vârioară, când în 9 octombrie, vă întrebăm, ia țeadrăm. Țeadra pânătora. Ok. Vă facem Fondaționul Moscopolia cu turnarea mea de Arbinișii, o să aveți căbari la toate media electronică, să aderăm Fondaționul. Și la Fondațion, apoi o schiftăm să aveți și voi reprezentanți din Grecia, din România, din Scopia, din Serbia. Mutrean, dar este nu lipsește să ne întrebați noi. Voi adrați și noi vă zicem bravo că o adrat, ginim și noi să vă ajutăm. Adrațul. Gini, au fost o discutare serios. La dumneavoastră. Eu pot zic nu adrat. Ευχαριστώ mult de curajul ce ne dă. Dacă îmi permiteți puțin, dacă îmi permiteți o singură intervenție, după aceea mă scuzați. Nu știu, este 2-3 ani după biserică, Constantin și Elena, comuniștii usurpară la acelul era în centru, doar al băgarul Tomăcălău Rămânescu, noi țeadrăm a noastră organizație de tot. Aflăm 2-3 ținți țații armâni, care dea de rășeități de mii de evrați și o feațim pe ticiuna de ficiorie când o iasă din biserică și o adrăm ația. Aflăm 60 de mii de evrați. Doar când o adrăm, vă rămas o fură să nu ia biserică. Nu-l dăm. Timoscopole concret. Noi avem o așa arhitecță, noi nu avem armii tumâni. Noi avem intelectuali, avem și businessmeni. Mă va să-i unim. Pristepsescu că ațea mă unea lucru te țea biserică, mine personal din Intel, știu că mierle, bună că sună, v-aș da, ele vă să ajută cât poate. Marcova, o organizație serioasă, eu vă smâșcă acolo. Voi să vă spun că avem și anul ăștia oameni, noi de Macedonie, putem ațea biserică să o ajutăm, cum găsești, instituțiile de Torbenisii, vă să zbrâm și cu anul ăștia armeni care sunt de Torbeni, că ei vă să vă în fața noastră, noi vă să ajutăm. Noi de Macedonie, care nu mă mult, putem să ducem un tir de 20 de tone de cement, putem să-l ducem acolo. Și fără praț. Se bărca donații. Noi vă odrăm ațea. Avem arhitectul la oații, domnul profesor Dunăi, care adră la Beala de Supră una casă, scurie, care o feațim șează, o feațim cu mintea noastră. Noi acel Timoscopole, eu vă lăsun, personal, mine vă spun, mitornui, din oară lăsun și aței de la Gorcea, cu Papuleriga la Săzbrăscu, la Săzbrăscu și doar benesii la președintele care este pe partidul unul care este, cu asociațiile noastre și vă le spun. Așa și așa situațiile de noi și să acurhim nu de mâini. De azi vă să acurhim. Să obitisim lucruri concret. A doamna Mega, m-aș poate să sună la telefon și mă întreabă, domnul Păpuli, ți-a draștine acolo? Și va zine acolo, tu mașină și vanează în Moscopole. Că altă soie, tot avea Hristul ascultul, noi cu el him soț, mama și zboară. Și, Dora, să dăm contul, tu se interesează prazii. Ore om, prazii lasă conturile, noi comunitatea, noi vă apără Europa, ca vai de noi, mai să nu apărăm noi singuri. Ca vai de noi, care să nu-i adargă o nunta mea și casa mea. Eu vă spun că ea o atitudine este muiernă când nu știm, poate și Lila Conă să-mi cunoști la ei, Sandra Coștuții ăștia de vărgărie, să-mi sună mine când mi tornu, după este, mi-am duc cu oamenii din Macedonie, pe Stipsescu, nu mă multul, va sigură un tir de cementul vă ducem Moscopole. Cu ștearea lor, cu proprietățile acolo, că altă sui, nu putem să nu o să scac mașini cu cimentul. Nu, la scac, sigur. Și altă una, doamnă, avem România care ajută studența noastră, care betesire de România, pictorii, care sunt magistri, care ajung să acolo, arcară câte ținzăți de mii de evrați pe ficiorii noștri. Și aceia noștri ficiori, eu ți spun că noi avem, da, o feată tu Macedonie, pe Stipsescu, că ți-ar, ți lipsește să le dară înăuntru picturile, vă le dară și fără pras featele.
Nu, eu sprăscutora, eu sprăscu că dau fiate. Ascultă-mă, Neheamă, Eu spun aceeași valtala și zbradă, eu dau fiate că la noi poți să duc și s-o dar acel lucru care să nu avem vără sponsorare, tăsibă. Sponsorare. A nostru lucru este, deci vă sigur. Mutra. Nu n-ai ce găsim, tora. Domnul Apole, Neheamă, va să La ce găsim profesorul, eu zic că până nu luăm noi diferențele de acolo, nu putem să intrăm să... Noi, să zic noi, nu vedem patate și zboară. Noi ne ațim concret și vă dăm omul. Poți și pixit lucrul. Neheamă, eu concret, ascultă-mă, Neheamă. Viitorul, tine, doamna Cherața, viitor. Nu, Tora, spune. Să aștepți cu ierni de oații și cu ațarii care va le adun de bârgării. Nu de bârgării, Nu, va zinim tu Macedonie și va te luăm în cap. Bravo. Dar sneam tu Albania, atunci stivel. Atunci nu te aștept. Eu mă duc. Ora de octombrie va zinim. Tora, bustul. Nu. Bustul asta cum ne-a semnul la Livasil la groapă. Va pitresc mi-a daua. Și de la care să lipsească. Va spitresc. Va să lipsească, bustul este al nostru. Tora, cu noi nu poți să iau. Nu, Tora. Tu octombrie va-ți dau eu telefon, pitrați situația tu. Tora să spun. Potul de petisită la octombrie, când o va zi înapoi să o iau și să vă duc. Hai, Arica. Tora, noi tu octombrie, de Alihia, va neam un parei de muljeri, mas va ține și vă armân cu noi, va luăm, va ținisim și va luăm, dar să vedem noi, să neam acolo la Chivernița din Albania, scăftăm, să vedem, să-i băgăm pieri, scaftă și să vedem că-s duseră, să vedem că lamentarea este aprobări, dar să nu o adrăm la calendele cârțește. Tora să lucrăm proiectul ăsta, Tora. Deci noi vă anățăm tu octombrie și după, până de văroară, când vă ne turnăm, vă vedem și acolo o pandăsită. Acea s-adră, alantă s-adră, voi, de acolo, lipsea și s-a dat voi, acea, dar să nu hibăm și zboare. Să le ajutăm cu acei care v-ați lucrat, cu ce putem să le ajutăm. Tora, eu nu mă răbdai, eu ești cu mult avut, ești cu... N-ai mai avut îmi iare de toarmâname. Am doi ficiori, dar unii poate 5 mici am avut. Până azi nu am. Mai este asta averea mea și numa mea și eu nu vă mărchesc cu numa. M-ați zis și un zbor, eu nu o să scot din cepi. M-am grescu la una bancă. Ea este proiectul, va ajutare. Tână țaținire, tână ghenges din de euro, vai luăm părațile ăștia. Nu lipsește să n-aspărăm. Părați, aflăm, va să aflăm. Și cum s-a trăit și Ateneul la Oații București, dea-dră cafe un câte un leu. Dați un leu de Ateneu și smută Ateneul. Un leu. Cum să avem în Anglie? Eu știu că toți v-ați înțăriți. Ați dați câte un euro. Și nu ați dat mai și un euro, v-ați dat câte 10 euro. Noi ne îngricăm pe fumeile care nu au, care au fumeaie, va născulăm toți acei care avem câte una putere. Care cu ațea, care cu alantă, care este tinisit acolo, care e tinisit de dinte, și în oamenile de acolo. Deci o să fie. Sigur acolo avem mare medici, avem hotelul de ori mâine, mare mișcare. Haideți, bre! Așa.
Singura și grădini cheamă la neață. Asta curtim cu jocuri armonești jucate de Maria Pilisterul de la Societatea Culturală Românească. Și de apoi puteți tipisească să curtim cu mâncarea, avem bufet cu udă la restaurant și ca fi una surmină să-și ia șampanie zitului, da? Un cirec de oară, asta avem jocuri armonești. Ariston. Bună seara! Avem o oaspețeaua din Europa. Mi iertați că vă ridic un zbor, ca să știu și că sunt alții cresiți din noi. Hello, my friends. We begin this dinner with dancing specifically Arlen. Okay, for you. Thank you very much.
ragioni stretti preghiste scherla tata nella din ragione per mini ogni vita lele per mini ogni vita
Ini keren. Aku buat YouTube hari ini. Noi, milierni, ne scumbusim și organizăm aici andamățima. Mas nu eram îndrupâte. De armâia noastră cu inimă mare, noi băgăm sufletul, noi băgăm vrearea ca să vă aducem avanții lângă noi. Ma fără sponsorii noștri, duruți armâni, oamenii noștri danami, proprietarii de aua, de la hotel, cu toți lucrătorii de awații și mai multul, comunitatea armânească și îi mulțumim a președintelui, domnul Damov, să scoală în cicioare, să-l aplaudăm, că e noi băgăm sufletul, mai ei băgare mâna în gepii, afândos, și eu, Dora, voi zic că mari oameni ca ei, nu știu ce să vrem la smehină în scântârdine să-mi viață de la ei, să nu agreșească armânavea și să însară totna să ajută armânavea. Nu știu, nu-mi zboară câte lipsește și a câte mișate zboare, nu le știu, câte lipsește slăduțem a lor. Nica onoară, domnul Damov, spitreți la toți armâinile noastre, când a tras mare tinie și noi nu știm, va vărăoară, va să știm cum să vă mulțumim. Ghini va vă turnăm și ghiniile, și este ghini, ma Dora,
nici nu minduiam ca hât prăoar noi va trăm mare smie și vă băgăm, nici nu știați. Azi văzăsim și aseară n-a citat. Așa furchirolul. Mulțumim de suflet. Și voi dați că aveți ahtări ar măi mea, care v-a dus la... Divisiți oaspeți, nica ni cheamă, vă văținem, câte la paia mas mâncăm și zbem mai mult, nu va să știm arada, amatora avem și oaspeți din Pinii, după țipi Zoom, parea de jocuri de ații din București, vrem să ascultăm de acolo, din zărțimea noastră, parea de Seres cu un cântic, dau, haideți! Da, păi masa cu chestia aveți pitișare, Costa! Oaspețe! Oaspețe!